Întrebarea de pe buzele tuturor celor care ați semănat gazon pentru prima dată: când tundem gazonul? Eu mă ghidez după regula înălțimii la care mențin gazonul pe parcursul anului, și anume, dacă vreau să țin gazonul la 4 cm, îl voi tunde prima dată undeva la 5-7 cm. Dacă vreți să mențineți gazonul la 6 cm, puteți să-l tundeți undeva la 8-10 cm. La prima tunsoare nu se întâmplă nimic dacă veți tunde mai mult de 1/3. Important este ca mai apoi să o mențineți pe tot parcursul anului și să nu tundeți mai mult de 1/3 din el. Cu ce tundem gazonul? Ei bine, gazonul tundem cu mașină de tuns gazonul, dar dacă sunteți ca în situația mea să aveți mașină rotativă și mașină manuală, vă recomand mașina manuală de tuns gazonul, pentru că tăietura este una mult mai calitativă, este mai ușoară și nu vor rămâne urme în sol. Ca de exemplu, după cum vedeți, este inegal răsărit, este mai, să spun, prost răsărit în zonele în care este menținută umbra mai mult, ca aici sau mai acolo, unde a fost și problema cu folia. Acum, dacă în timpul tunsului aveți zone unde gazonul este mai înalt și zone unde gazonul este mai scurt, pe cât posibil să evitați să călcați acele zone, să nu lipiți firele mici de iarbă de pământ, pentru că se vor ridica mai greu. Dacă tundeți cu mașină rotativă, este important să ascuțiți lama. Și atunci eu vă recomand două metode. Una cu pila, nu trebuie să insistați foarte mult, doar trebuie să ascuțiți și să verificați dacă o pune puțină rezistență, sau cu flexul cu disc lamelar de granulație 80. La fel, nu insistați foarte mult cu acest disc lamelar, pentru că puteți să căliți metalul și anume faceți treceri ușoare, superficiale, de câte ori este nevoie ca să ascuțiți lama cuțitului. Pe marginile gazonului, în zonele din jurul copacilor, unde nu voi putea să ajung cu mașina manuală și nici cu cea rotativă, voi folosi o foarfecă electrică de tuns gazonul. Ce puteți face ca să recupereze timpul pierdut în zonele care sunt în urmă cu creșterea? Să aplicați un foliar doar pe acele zone pentru a le stimula puțin. Și un ultim aspect: după prima tundere a gazonului, nu fertilizăm solid. Vom fertiliza solid abia după a doua sau chiar a treia tundere, când vă și recomand, iar după a treia tundere veți fi nevoiți să irigați cu aproximativ 5 litri pe metru pătrat de apă după ce aplicați îngrășământul granular de sezon, în funcție de anotimpul în care vă aflați. De exemplu, acum este toamnă, voi aplica pre-winter direct, pentru că este sfârșit de septembrie, dar dacă sunteți primăvara, după ce ați tuns, puteți să aplicați Spring and Summer sau Maintenance, sau dacă sunteți undeva la sfârșit de mai, chiar început de iunie, cu al doilea, al treilea tuns, aplicați Stress Control. Cam acestea au fost ideile despre prima tundere a gazonului. Sper să vă ajute și să aveți un gazon frumos și sănătos. Nu uitați că până data viitoare, iarba crește pe câmp și gazonul în curtea voastră. Salutare!